Lacul Văcărești a fost construit de comuniști în anii 80 pentru a apăra Bucureștiul de inundații, însă lucrările au fost istate înainte de Revoluție. Dar după 25 de ani, natura a reconstruit aici ceea ce oamenii au lăsat în paragină. Astfel că astăzi specialiștii au identificat sute de specii de plante și zeci de specii de animale. Oaza de Verdeață are o suprafață de 183 de hectare, unde s-a format un ecosistem natural specific unei delte. Zona este însă în pericol acum din cauza gunoaielor și a braconajului. Pește mare nu mai este pentru că lacul acesta este foarte mult braconat pe timp de noapte. Sunt fazani, sunt prepelițe aici, dar uitați, aruncă gunoaie, puteți să filmați, să vadă. Aici a devenit Maidan. Toate aceste probleme ar putea dispărea dacă zona ar deveni arie protejată. Iar consilierii locali au făcut un prim pas în acest sens și după discuții aprinse au aprobat proiectul. Noi cu intervenții minime să facem așa cum fac străinii, niște o rezervație urbană și să ne folosim să lucrăm cu natura, nu împotriva ei. Vă mulțumesc foarte mult! Nu prea putem să dispunem noi ca pe acest teritoriu să se înființeze această arie naturală protejată. În urmă cu 2 luni, noi am votat realizarea unui deversor al canalului de colector A3, care trece prin acest lac. Ce facem? Că noi am cheltuit banii pe studii de finanțare, de studii de fezabilitate, proiectare și așa mai departe. Inițiativa aprobată are și avizul Academiei Române, așa că acum mai este nevoie doar de o hotărâre de guvern. Ulterior, Ministerul Mediului trebuie să deschidă o licitație pentru cei care doresc să devină administratori ai ariei naturale protejate. Zona are un statut juridic complicat. În 2002, lacul Văcărești a fost dat în custodie unei firme care este acum în insolvență, iar pentru că zona are mai mulți proprietari, Ministerul Mediului ar trebui să se ocupe de plăți compensatorii.